Acum, mama, puteți vorbi. Haideți să începeți. Începeți. Așa, mama. Hai și tu, Cyril. Așa, mama. Cine vrea să povestească cum ați ținut sticluța între timp ce am mâncat? Cine a ținut prima oară sticla? Ai fost tu, Dusty, care a ținut sticluța? Ai fost tu? Cum ai ținut sticluța? Spune la mama. Arată cum ai ținut sticluța în mână tu singur și cum ai mâncat. Și pentru câteva secunde, dar contează mult, mama. Așa-i, mama. Tu, Cyril? Tu cum ai ținut sticluța? Și tu ai ținut, mama, mult. Da, mult ai ținut, iubire. Da. Deci spuneți la mama. Spuneți, iubire. Am mâncat? Da? Da? Și ce am mai făcut? Nu? Cine a ținut sticluță, Dusty? Cyril? Care a fost? Care dintre voi a fost? Amândoi. Da, mama. Amândoi au fost. Da, exact, mama. Astăzi avem 3 luni și o săptămână. Da, mama. Și astăzi când mama s-a decis ca să nu ne trezim noaptea, m-ați trezit voi pe mine. Da. Și în loc să dormim, noi am păpat. Păi așa ceva se poate? Să nu mă lăsați să dorm când eu vreau? E posibil? Cine s-a trezit prima oară? Ia să vedem. Așa că tu te-ai trezit azi prima oară. Așa, mama, că tu ai fost, mama. Da? Tu ai urlat de foame, că ți-i foame după 4 ore de nemâncat? Așa a fost mama. Așa? Așa a fost mama. Așa? Da? Cum ai făcut? Ua! Așa făcea băbăluzul lui mama. Da, apoi mama s-a dus și la Cyril. Da, pentru că Cyril doarme cu mămică, da, și cu tăticul în pătuțul nostru, că e mai mofturos, da. Și vrea tot patul și noi nu mai avem loc, da. Cum am făcut noi? Te-am trezit din somn, da, ca să mănânci și tu, că altfel te trezeai după câteva ore și tu și vai ce calvar ar fi fost, mama. Da, iubire, ar fi fost calvar, că grăsuțul l-a mâncat, la grăsuțul era foame. Da, mama. Era foarte foame la grăsuțul lui mama, da, iubire. Da? Câte foame a fost la grăsuțul lui mama? A fost foarte foame? Da? Da, mama? Da, iubire? Apoi, Dusty a fost cu minte și a dormit aproape până la 10. Da, mama, că a fost foarte cu minte Dusty atunci, da, foarte cu minte a fost băiețelul lui mama. Și Cyril n-a dormit deloc, nici în leagă, nicăieri. A trezit pe mama, pește tot a trezit pe mama. Nu lăsa deloc să doarmă mama. Dar de ce nu lăsa să doarmă mama? Spune la mama. Păi de ce, mama? Că nu lăsai, că nu vroiai, că ți-ți place. Toată lumea și-o fie te iași când vrei tu și tu și-o dormi când ai chef, nu? Așa-i, mama? Da-sti, iubire, mama, de iarăși mănânci mânuțele tale, dar ce faci tu? Ioi, mama, dragoste. Pupe, mama? Da, îl pup pe mama. Cum pup pe mama? Îl pup pe mama? Da, iubire. Da, dragoste. Mama. Da. Cine-i răducule? Cine băiețelul lui tata? Cine? Ha? Cine, iubire, dragoste? Ia spune, mama. Cum spui? Mama. Tata. Mama. Tu? Aha. Aha. Ioi, tu, iubire.
iubire mică. Aha! Aha! Iui, da ce soare avem noi! Da ce soare avem noi în casă! Da ce fain! Ioi, da ce fain, ce soare avem noi! Ei, mama! Unde sunt piciorușele lui mama? Unde sunt piciorușele lui mama? Unde? Unde, mama? Ei, oh, a, e, i, oh, soarele astea, ioi ce ne bate în ochi, mama, nici nu mai știe unde să ne aducă să fim feriți de soarele astea care tot ne bate în ochi. Ei, băiețelul lui mama, dragoste, iubire, dragostea mea. Ei, păruțul, ce păruț avem noi aici, uite ce păruț avem noi acolo. Ioi tu, frumosule, ioi tu, ioi mama, frumosul meu. Ioi mama. Dar cine e cel mai frumos băiețel? Dar cine e cel mai frumos? Tu e cel mai frumos sau tu? Cine, mama? Nu vreți să urlați un pic? Haideți să urlați un pic. Cum urlați voi? Cum, mama? Hei, cum, mama? Ioi, iubire. Ia să vedem. Sus mâna, cine iubirea lui mama și a lui tata? Cine? Sus mâinile. Hai, amândoi. Sus, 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 sus. Sus, mama. Sus, mama. Sus mâinile, mama. Sus, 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 sus. Sus, mămico. Frumoși lui mama. Haideți, sus, mama. Hello. Sus mâinile. Mama. Hola. Zupi, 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 zu. Mama. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ihi. Ce avem aici? Năsuc. Aici avem ochi. Avem ochișori. Aici ce avem? Urechea. Avem niște urechi ca Dumbo. Cine-i Dumbo? Elefantul. Da. Aici ce avem, mama? Aici, mama, ce avem? Cyril. Aici, mama, ce avem? Fruntea, mama. Avem frunte unde mama vă pupă întotdeauna noaptea, înainte de culcare și când adormiți. Da, de ce nu lași babețica? Dar nu te... Măi, de ce faci cu babețica, mama? Dar ce faci cu babețica, măi? Ce faci cu babețica, mama? Tu, mama, stai liniștit, da? Ce faci, mama? Mama.
Na? Urla? Cuși. Ioi. Așa, mama, așa. Așa, mama. Cuși. Na? Nu e nimic? Gata? Ești bine? Te iubesc, mama. Te iubește, mama. Da, mama. Așa, mama. Da, iubire. Da, mama, de ce ai făcut aici? Asta punem aici înăuntru. Tu de ce faci cuș? Da, ai băgat mânucele până în gât? Dar ce faci tu? Unde bagi tu mânucele? Cum faci tu? Dar ce cu voi? Da, ce s-a întâmplat? Dar nu mai știi să râzi sau să plângi? Dar ce cu tine, măi? Dar ce cu mama? Ce cu băieței mei? Ce-i mama? Ce-i mama? Iubire! Ioi, mama! Nu? Îmi dați un pupic. Îmi dai un pupic. Cuc! Unde v-a pupat mama? Între năsuc și buzitele. Așa, acolo unde-i frumos. Da, mama. Io, ce față ai făcut? Oh, te văd cu ai cichi. Hai să vedem la Cyril cum e. Ei! Sănătate! Iubirea lui mama! Ioi! Aha! Cum ai zis, Dusty? Aha! Ding dang, ding dang, ding dang. Cum faci cu piciorușele? Ding dang, ding dang, dig dag, digi digi, ding dang, ding dang, ding dang, dig digi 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 digi. Așa, mama, haideți. Ding dang, ding dang, dig dag, digi dagi, digi dagi, dig dag, ding dang, digi dagi, digi dagi, digi dagi, ding dang. Tuk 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 tuk. Tuk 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 tuk. Tic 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 Hello. Goodbye, my sunshine. Oh. Cum spunem la dimineața? Bună dimineața, soare! Bună dimineața, soare! Mama, de ce ai făcut aici? Ia, de ce, mama, da atâta din piciorușe că vine înapoi lăpticul? Așa, mama. Ciao, ciao, ciao.